cei care mănâncă atunci când le dau. Bună dimineața! Bună! Astăzi este duminică și avem aici o domnișoară care a venit la mine special 37 de kilometri, cine s-a uitat pe Instagram a văzut. Și vă arătăm cum arată o zi de duminică la noi. Hai. Să trăiesc pentru tine și gloria ta o schimbă inima mea. Vreau să domnești tu în ea. Nu vreau mai mult decât să fiu un om după inima ta. Pace! Stai acolo. Eu spun nu păcatului, viața mea e a Domnului. Eu spun nu așa bine. 5 plus 8 întorci. Lui. În apa botezului se față-le Danu, nu el e Daniel, dar spunem Danu. În ianuarie față-le Danu, tot spunem față-le sau Ție-ți da. Vă și de astăzi în apă cu tine fac legământ. Îl voi păstra. Sfârșit, dar e tare bine, ne simțim perfect. Și ne ducem acum la masă. Da, tatic? Ce? E bine? Să mă duc acasă. De ce? Mâncăm. Ei, da, ba da. Te esteți acolo cum mănâncă. Frumos, de tot vreau. Cu așa mâncare ne întâmpinați voi. Galușile sunt fără carne. Deci mănâncă fără grijă. Toliții! Wow! Bun! Fratinic, e bun? Este! Așa e. Căci harul minunat mă ține să nu cad și știu că nu mă uiți în vale. Cât ne ducem acasă, nu trebuie să stăm degeaba. Dar nu pot niciodată de nu ar fi al tău. Îmi ador biserica. Prietenii. Și îndeosebi cei care mă hrănesc, da, Madalena? Corect. Și cei care mănâncă atunci când le dau. Știi cum? Toată limita posibilităților, Madalena. Închei cu ochelari. Ada frumușica. Da, trebuie să trăiesc pe asta. Sper că este așa localitate. Uite, strada frumușica. Și e ca așa după biserică. Gospodina Dorotea ne spală blidele. Dacă ne-am ținut de băut. Și apșoară v-am zis că trăim un pic în sălbăticie. Noi. Că tare este. Este apă, dar nu sunt în apă. Tot ce am, mă dăruiesc, cu tot ce sunt, eu te iubesc, Iisus, Iisus. Ești viața mea,
Madalina, Jucăm, da. vrei să spun orașele sau țările? Țările, Unde e orarul? orașele. Orașele, ok. Sau, hai, Sau capitalele, cine adică. răspunde primul așa la... Tu trebuie să spui țara. Da, am înțeles. Luxemburg. Hai, voi tot duceți răspuns. Belgia. Nu. Alte idei mai aveți? Luxemburg Nici nu mă bag la fel. e țara și capitală. Așa, Valeta. Știu. Unde se duc oamenii în vacanță? Nu. Amsterdam. Olanda? Corect. Dar nu le amestec aici, să Madalina și lasă-te. Stockholm. Norvegia. Nu mai. pic mai Suedia. Helsinki? Norvegia. Nu. Nu. Mai este un pic. Dar nu știu dacă intră în țările scandinave. Dacă Stai. știți cu cine a avut rușii război Stai. rușinos. Finlanda. Finlanda, da. Bingo. Mai este- Tallinn. Cum? Cum? Tallinn. Știu. Țările baltice. Stai. Bruxelles. Albania? Nu. Baltice. Deci să mutăm mai la Nu mai dat satul. Țările baltice. Nu ca mai să lua cu știți, ceva. îs Letonia, Lituania și Estonia. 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 Eu am zis. Tu ai spus, mi se pare, înainte. Albania? Știam. Și știam. Fac asociere. Tiranii sunt oamenii răi. Mie toată lumea ne-a zis că albaniașii sunt duri. Belgrad? Slovacia. Nu? Da, pe aproape. Slovenia. E vecina de la vest, cu România. Ungaria. Un pic mai sus. Cum să dau eu un indiciu? Cehia. Populară este hora. Nu știu ce indicii vă mai dau. Prima literă cu care se începe. S. Suedia. E Suedia. Nu știți așa dans. Sârba. Serbia. Andorra la vela. Andorra e... E țara. Viena. Italia. Nu. Se vorbește limba germană. Germania. Viena e Austria. 1. 2. 4. Iar tu cu cărțile. 1. E când se ide? 0. 1. Look who we are. We are the dreamers. Make it happen. Guess we believe it. Look who we are. We are the dreamers. We make it happen. Cause we can see it. Let's do the one. Dar nu-am filmat, nu filmare. Excepționalo. Și asta, al doilea? Facciare mangiare. Dar nu-l vezi după acolo. Doar uite. Ui, telefonul ăsta, dar de parcă e profesional, ei. Ups, o găzuliță și la ochii mei. Ziulica a trecut minunat și este timpul să o trimitem pe această domnișoară acasă. Părinții așteaptă, nu că noi o trimitem. Noi mai vrea să mai stai. Că e ghinic o dansă. Mai vedem. E ghinic împarte mâncarea cu alții. Trebuie să o dezasamblăm că e cam mare. Dacă așa poți să stai cu cortul. Deci tu duci casa de urmă? Bracă, să poți face.
Да Єленка їсти, да тихо. Копійка. Las que no me llaman, Цвинка, він не то, що дурчить.